trebuie? Că se vedea cablul. Ai, și mie se vede. Nu știu dacă o să reușesc să-l pun. Ce uite pe nebuna asta cu perlele Asta ei. e a mea. Da, cu perlele ei. Și mama la fel, cred că le ieșea de râs cu tine. Ești exact ca ea. Două nebune. De la Bacău. Și de la Torino. Ca să fie și plus. Nu mai fi supi. Serios. Tu să mănânc o bomboană. Te pup din Hai mers. să mănânci bomboane și eu te iubesc. Mă, antena asta m-a mă strâmbă toată. Deci mi-a luat-o. Normal, nu iubi. Când te întorci tu o să merg eu, dar... Că stă mă Roxy, mă. Bine, tu ce faci? Ha? Sebastian. Da, e drăguț ca băiat. Fetil, Diana, unde-s prosoapele? Că tu le-ai scos. Sebastian, mai mult Cred că decât... Diana. Da? Mi s-a părut așa, mai liniștit. Diana, unde-s prosoapele? Albi care le-am spălat astăzi. Le-ai pus Acolo. sunt acolo, bun. Dar nu sus suci acolo, că e răcoare. Că sunt în mașină. Cred. Nu era loc și ne-am dus acolo. Hai Să vedem, poate sunt deja... Știi, prosoapele trebuiau puse mai degrabă la uscător. Le-am pus? Le-ai pus? Da. Și erau pe comedii? Da. Ok, bun. Hai să vedem. Aproape uscate. Bun. Foarte bine că le-ai dus aici. E bureghe. Nici n-am văzut. Am fost la baie și am văzut. Daniela. Daniela le-a pus? Împreună. Ok. Hai, mai sunt tudi, nu? Da, mai sunt. Că știi că am dat la uscător. Și nu le-am mai scos, că am dat pe ouă și nu le mai pus. Deci eu jur că nu înțeleg cum puteți să stați atât pe topuri. Eu pe tine nu te-am văzut să te descalți odată. Comode? Au de mai tocul. Mai poți? Dar mi se somn și Eu te vreau să fac baie la casă. Cât e ceasul? e 12 fix. Foame. Jură de tu? Da, Toată nu vrei să facem pura dimineață. Unde te faci? E târziu. Am zis. Nu mai este. Auzi? Noi când trebuie să facem cura la baie? Mâine, nu? Nu mai este. Mai avem la baie. Unde?
Am întrebat eu, am vorbit și că... Noi trebuie să ne rotim, nu stăm mereu la bucătă. Nu, ce mai erotic, Claudia, ce mai erotic, că am făcut toată lumea curățenie aici. Pe cum adică? Păi am făcut și eu, am făcut și doamnele. Păi da, dar noi suntem la baie, la din bucătărie să bucătărie. gătim. Păi da, dar cine a făcut sus? Noi am făcut în bucătărie, cum s-ar spune. Adică la ce te referi? Că dacă eu sunt la bucătărie trebuie să fac și curat? Pe când să faci curat? Alta. Rotare. Păi stai la Ce s-a întâmplat? Spuneți-mi, vă rog. Dacă suntem la bucătărie, Te duci la baie. să facem și curățenie în același timp? La bucătărie am făcut eu, că nu, eu mă Da, de dimineață. S-a referit și la curățenie în general Da. aici? De camera asta. Prietena mea. Deci, doamnelor și doamnelor, Lăsați-mă că vine să plâng, că am zis o prostie. Da, păi stai măi, și când... Dar când făceam noi curat? Asta nu înțeleg. Când făceam noi în același timp